Cine-i tu, frumoasă tu? Cine-i tu, frumoasă tu? Cine-i tu, frumoasă tu? Cine-i eu, frumoasă? Cine-i eu, frumoasă? Cine-i eu, frumoasă? Cine-i eu, frumoasă? Da, mama. Ce să facă mama ție? Ce să facă mama? Ce să facă mama ție? Ce să facă mama ție? Dă-te tu! Ești frumoasă? Ești frumoasă? O frumoasă ești? Dă-te tu!